procedură penală, instanța anunță deschisă ședința de judecată. Se verifică prezența participanților la proces. Judecată constată lipsa inculpaților. Este și Silvestru Irina. E trebuie să ajung. Doamna Silvestru Irina nu este în sală, eu nu o văd. Da, nu vreau. Așa, ședința are loc înregistrarea audio. Aceste cauza penală se examinează în continuare de judecător Vasile Samuțean. Cu dumneavoastră reprezentat pe doamna Onichievici, domnul Macovei, tot cu doamna Onichievici. Nu. Nu, cu doamna Silvestru Irina. Cu Dumitru. Este prezentă avocată Liliana Crușmar. Prezenți inculpații, Onichievici Moraru Natalia, este prezentă. Așa lipit. Eu informez, eu reprezint pe doamna Onichievici, dar la ora 11 am la judecătoria botanică, adică o ședință. Așa, continuăm cercetarea judecătorească cu audierea inculpaților. Trebuia să continuăm cu întrebările procurorului față de doamna Silvestru, de femei la moment nu este. Medicul cer de examinare anterior în absență, deci continuăm cu audierea celorlalți inculpați care încă nu au fost audiați. De aceste cauze penală se examinează în continuare de judecător Vasile Samuțean, grefie Emilia Bancă, procuror Vasile Discursu, refuză. Procuror.